Înainte de prințul pe cal alb, aici vorbim despre un Audi Q5 din anul 2015 S-Line, motorizare 2 litri diesel ce dezvoltă 190 de cai, avem faruri cu xenon daylight LED, jante din aliaj pe 19, oglinzi electrice și rabatabile, portbagaj electric, scaune din piele foarte bine întreținute, cu reglaj electric cu încălzire, cu memorii, geamuri electrice față-spate, avem volan din piele, cu comenzi, cu pilot automat, avem sistem multimedia care se utilizează prin intermediul acestui joystick, avem climatronic pe 2 zone, cutie de viteze automată, frână de mână electrică, buton de start-stop. Ce ziceți de interiorul ăsta? Mie una îmi place! Avem scaune full de piele, cotieră, Isofix pentru copilași și 2 guri de ventilație. Și dacă și ție îți place mașinuța asta și ești interesat, ai toți banii sau n-ai toți banii, noi te așteptăm la noi în parc pe strada Piatra Craiului numărul 41, să vii să o vezi, te ajutăm cu finanțarea, îți oferim și tot pachetul de beneficii. Clienții noștri sunt întotdeauna fericiți și mulțumiți.